m-am aflat la Vladivostok, mă întreb spre estul estului. Подожди, это еще не все. Ce departe este casă! 30.000 de kilometri din Santiago de Compostela, autostopul până aici. Am ajuns în Vladivostok. Am găsit fratele autostopist. Welcome to Russia, welcome to Vladivostok. O pupă tigru. Un pizza. Rece, rece. Salut, prostilor! Știi și român. Korea! Korea, here I come! Un alt autostopist? Tania? Alexandru, am companie. Concurență între autostopiști prima oară după mult timp când mi se întâmplă. Mai sunt și Alexandru care s-a dus un pic mai încolo și a mai venit încă un timp. Sunt doi localnici. Hai, eu ca străin ar trebui să am șanse mai mari, nu așa? Rucsacul ăsta frumos. Hai cu tirul, hai cu orice mașină. Mai sunt 360 de kilometri până în Komsomolsk. Mergem ușor, ușor mai departe, cu Valodia. Și am trecut prin multe sate și tot vedeam cirvi. Nu știam eu ce cirvi în rus înseamnă viermi. Bun, fie altceva, că vedeam vând și, nu știu, pamiene, ciuperci și alte și doar în Africa și prin Amazon am mâncat. De ce vând? Pentru că aici se pescuiește la greu și vând viermișor pentru camomeală. O rublă, un viermișor. Valodia de asemenea pescuiește și că prinde pești mari. Как называется это большие рыбы? Калуга, все. Калуга, да. Mui, știi? Suntem la excursie aici. E unul care vrea să ne depășească și noi deja avem 160. Nu știu dacă v-am zis, dar de obicei în Rusia când cineva spune hai să bem un ceai, să facem de un ceai, înseamnă că și mâncăm totodată. Așa, niște compot, cum avem noi, samsa, de cocintă și așteptăm și borșul. Asi. Și intrăm în orașul Komsomolsk, la Amur, adică Komsomolsk pe Amur. Pe Amur seamănă un pic cu podul peste Dunăre, între România și Bulgaria. Igor, trebuie să mă întâlnesc. Și el, autostopist călător, prin Couchsurfing mă găsește. Chire Igor, am ajuns! Privet! Improvizație. Da, mergem, descoperim orașul. În Komsomolsk se fac bărci, se construiesc și avioane. Alea Mareșalilor. Nu vezi prea multe statui de-al lui domnul, de-al lui tovarășul. Ultima când am văzut a fost în Georgia, în Gori, orașul unde s-a născut. Dar ia uite, dăm de el și în Komsomolsk, în Amure. Și chiar de curând au fost construite. Tatuca, Stalin. Trebuie să ajungi tu în Statele Unite să vizitezi muntele Rushmore, când aici o alternativă. Focul etern. 41-45.
fost în iarna lui 33, când a fost și înființat orașul. Așa, pe schiuri, a ajuns din Habarovsk până aici, pe râul Amur. The Russian Komsomolsk, now more skyscrapers. Aici se fabrică avioane! Că băieții, mâncăm o shawarma cu de toate. Spasiba, prietena apetită. Mare. Și se numea Stambul restaurant. Shawarmeria. Un alt clasic rusesc, Volga. Mergem să vizităm părinții. Igor afară e o priveliște minunată, vezi Amurul și vremea e faină, dar aici înăuntru, în atmosferă caldă și ia uite ce mâncare, ca la noi, cartofi țărănești și icre roșii. Подожди, это еще не все. Шашлык, все тут. Башлык. Капец, ну даете. Красная икра. Yami. Mama lui Igor mi-a dat la pachet chifteluțe, care pe rusă catletă se numesc. Icre roșii, pui, de toate. Am prins o cursă și mergem direct spre Habarovsk. Incredibil ce cald e când te gândești că acum câteva săptămâni era un frig de trebuia să ai 2 perechi de ciorapi și de pantaloni și așa mai departe și acum ar fi frumoasă o cursă așa directă, nu e așa? Mai sunt 600 și ceva de kilometri, dar e soare. Interesant uneori și limbajul ăsta al semnelor. Mi-a făcut un semn, adică e plin ochi sau dacă mă ia la ocazie îmi taie gâtul. Sau nu știu dacă știați sau v-am povestit de la ruși, asta înseamnă să bei. Că era o legendă pe vremuri, nu știu, cu ceva sute de ani. Marinarii aveau un tatuaj aici și pe vapor aveau dreptul să bea gratis doar cei care au tatuajul, așa că arătau aici. Tatuaj, moga. Și de asta, în Rusia, asta înseamnă la noi haț-haț. La kilometru 131 de kilometri am făcut azi din Habarovsk și ce amuzant, am văzut o plăcuță și scrie așa: Vladivostok 611 km, Lucegorsk 137 și Bichin 84. Mergem în Bichin, facem plajă, cagici în bikini. Hai, e soare! Sunt aici cu Valerii, merg câțiva kilometri și mi-a spus că l-a văzut, nu e legendă, că un prieten sau așa, chiar a văzut tigru, noi spune tigru siberian, aici tigru din Amur. Și nu sunt chiar așa de puțin cum credem noi. Dai seama, să vezi aici aproape de drum, e ceva. Intrăm în bikini, nu văd fetele la plajă, unde sunt? Mă duc Valerii aici undeva pe un deal, ca să, de unde se vede tot orășelul. Arhitectură tipică. Asta numai în Rusia se poate întâmpla.
Picnic cu icre roșii. Așteptăm de aici la Ia Mănene. Tantanam! Îmi aduceți aminte de melodia Jimmy, Jimmy, iubești fetițele în bikini. Aici trebuie să cânt Jim, Jim, iubești fetițele în bikini. Am intrat în craiul Primorsk, Primorski Crai, am spus la revedere Habarevsk și asta e de fapt ultima regiune din Rusia, capitala la Vladivostok. Oricum mai am vreo 500 de kilometri și m-am luat pe Serghei. M-am luat Serghei la ocazie. Și mergem mai departe! Aici pe vremuri era gratuit, dar acum se vinde apă minerală naturală. Am gustat, e ca apa de la Bolănești. Asta e mineral, vrea să iau o clocite. Hai că e bună. O bericioaică. Trebuie să termin și bătculița pe care o am. Cred că de când am intrat eu în Rusia, terminăm și litru de calamar. Prima dată am întrebat ce asta, spaghete, macaroane, brânză, nu, calamar. Și... bun! Iața, asta e cămăruța. Asta nu e bine, patruța asta mic, ca în tabără, care scârție. Azi mă așteaptă ultimii kilometri către Vladivostok. The big day, the final day. Suntem aici la un popas, la un ceai și la un sandwich, aici cu Vladimir. Mergem, ce coincidență, Vladimir în Vladivostok. El e ultimul, practic, autostop. Ce frumos. Și el e pompier pe tren. Prima oară când am auzit așa ceva. Există trenuri de pompieri și în timpul liber vânător. Spasiba большое. Да, на здоровье. Traversăm podul spre Vladivostok. Este mare, este Marea Japoniei. Mă rog, ce drept e un golfuleț, căci Vladivostok e practic o peninsulă, conjurat de 3 părți de apă. Și noi suntem la kilometri până la Vladivostok, ultimii kilometri cu autostopul. Gândiți-vă, aproape 30.000 de kilometri din Santiago de Compostela cu autostopul până aici. Am văzut plăcuțe scrise în engleză. După multe mii de kilometri să vezi litere latine. Vladivostok, am ajuns! Vladic! Localnicii Vladic spun la Vladivostok, cum de exemplu ne spunem San Petersburg, Peter. Așa e și cu Vladivostok. La 18 iunie am plecat de acasă, 21 octombrie, 4 luni. Călătoria asta practic am început-o din Santiago de Compostela la sfârșitul lui aprilie. Pe 1 mai eram la Cabo da Roca, punctul cel mai vestic al Europei, și apoi așa, cu autostop frumos, Portugalia, Spania, Andorra, Franța, Italia, Slovenia, Ungaria, România, mi-a luat viza de Rusia, prin Turcia, Georgia, Azerbaijan, Kazahstan și Rusia. Și acum, da, sunt în est. Regiunea se numește, hai să zicem, Crai, e un fel de județ, v-am mai spus, Rusia împărțită în diferite Crai, Oblast și aici Primorski Crai. Și dacă ar fi să traducem, Primore, dacă înainte de mare, pentru că e Marea Japoniei aici. Și regiunea mare se numește Vladivostok, adică Orientul depărtat, Rusiei. Sunt 20 de grade afară. Acum câteva săptămâni eram la minus grade frig. Autostop, experiențe minunate. Nu se termină aici. Asta e doar un capitol al acestei călătorii. Autostopul doar pe continent, Europa, Asia. Acum traversăm marea, va trebui să luăm avionul și să urmeze
un alt capitol cu adevărat Asia, Coreea și alte țări. Dar până atunci, da, trebuie să descoperim Vladivostok. Avem 3 zile. Am văzut la știri, acum în Japonia e un taifun. Uite că nimic nu e întâmplător, cum am mai spus, o ușă închisă, se deschid alte. Poate n-a fost întâmplător să mi se anuleze biletul către Japonia, în China, poate da. N-a fost să fie acum, data viitoare, uite, așteaptă Coreea. Am găsit fratele autostopist. Oraș mare, trafic, dar gata. Sunt în centru. Am ajuns în Vladivostok. Uitați tigruțul! La prima vedere chiar e un oraș frumos, un oraș vechi. La sfârșitul secolului XIX a fost construit, are potențial. Un monument dedicat tigrului siberian, aici e numit Amurski tigr, adică tigrul din Amur, în anii 40. Erau doar 20-30 de exemplare. S-a ajuns acum, în 2015, până la 500 și ceva. O pupă tigru! Aproape de mare, ia uite, ce de bunătăți pe aici. Reveți, pește, ser primalot, pică, secera și ciocan. La avion am dreptul numai la vreo 15 kg și rucsacul meu are vreo 20 ceva. Ar trebui să-mi cumpăr o punguliță din asta. De la el am cumpărat, direct din Vietnam. Din Vietnam! Привет! Спасибо! Ага. Un loc internațional, Vladivostok, un oraș, hai să-l numim oarecum cosmopolit. Sunt chinezi, vietnamezi, coreeni, dar e aici, aproape, Europa e ce departe-s de casă! Mai aștepta și soarele și acum pune frumos. Sunt gazdele mele prin Couchsurfing, Nikita, Marcel. Salut, proștilor! Știe și română. Azi e ziua de explorat orașul, cu gazdele mele lucrează. Vladimir, tot prin Couchsurfing l-am întâlnit. Deci în Vladivostok la Burger King, moca pe să bei suc. Green Summerlin. Ce cald e! Mă rog, sunt 13 grade, dar parcă ar fi 20, ia uite, la tricou. Жарко, жарко! Da, jara în Vladivostok! Service de vapoare. Korea, here I come! Beyoncé, că ar fi o mâncare coreeană, dar nu mai ești la Vladivostok, în Rusia se găsește. Ia uitați, containerele din China! Și mai fac ce bani. Ajuns la far! Am mai venit încă un Couchsurfer și de autostopist, Daniel, de departe, de la Krasnodar. Krasnodar, Russia. Specialist în ceai, așa că o să ne prepare un ceai. Dau. Salut, proștilor! Suntem ca în tabără, aici un pat, aici un pat, aici un pat, aici un pat, aici un pat. Și acum mergem la Ruski nostru, insula rusească. Și am plecat după autobuz.
Azi e zi de mers la pas. Mă rog, și ieri am mers vreo 20 de kilometri, dar azi prin natură, nu prin oraș. Insula rusească, Marea Japoniei, să se știe, domnule, ce e și al cui e, nu? Se știe că au fost inamici, rivali, a fost război între Rusia și Japonia. Propriu am străbătut mări și țări. Marea Neagră, Marea Caspică, de fapt, care e de fapt un lac, cel mai mare lac. Acum a fost Marea Ohotsk, la Magadan, acum Marea Japoniei. Atât de aproape, Japonia, Coreea, Kamchatka, undeva mai sus. O potecuță îngustă, jos, mare. E un traseu de vreo 10 km. Siguranță mea. Tam, ta-dam. Yeehaw! Russian Island, baby! Rece, rece! Se arată! Ieri am vizitat un far, asta e cel de-al doilea, de pe insula rusească. Hai, nu vreau să cred, mâine părăsesc Rusia, 3 luni petrecute într-o țară în care trebuie să stai mai mult timp, să simți spiritul ăla rusesc și atmosfera frumoasă. O să revin. O să revin, promit. Vulpița! Unde te duci, băi, vulpița? Pa! Ce coadă pufoasă, stufoasă! Ultimul meu prânz în Rusia, așa că la o cantină aici în oraș am venit. N-am ales borș, am ales o supă de ciuperci și să vedem aici la felul 2 ce să alegem. Am ales plov. Spasiba! Pa, pa, tovarășe!